Nu e bine. Îl chemăm pe Bogdan? Salutare și bine ați venit la Coasta de Est, mai exact la un nou episod din miniseria Pasiuni turate la maxim cu Mercedes CLK, care este o mașină făcută cu ocazia campionatului mondial de fotbal, mai exact. Bă, nu pot să zic că sunt un fan extraordinar, dar m-am uitat seriile trecute la Brazilia și a jucat mega marfă. În sfârșit, să lăsăm asta deoparte momentan, că avem... Al doilea gol, ți-a plăcut? Ah, semi-foarfecă. Da, a fost tare. Ăla chiar a fost tare. Da, chiar a fost tare. Bun, să lăsăm asta. Azi băgăm motorul în lucru și sperăm să-l și scoatem tot azi din lucru. Da. Poate îi dăm ok la final. Sau... Trebuie să-i dăm ok la final. Ia uite-mă! Ia uite-mă! Care a zis, E un rătăcitor. Zice, v-ați citit cu el? Curge ulei de mufa. Direct, solenoid. Trebuie schimbată garnitura la mufe. Trebuie solenoid cu totul. A avut retanșat capacul cu axele. Dragoș? Motor făcut ceva. Distribuție ruptă la 70.000. Desfăcut-o motorul, cel mai probabil. Să zicem curățel. Că nu e cel mai curat pe care l-am văzut vreodată, dar... Bun! Așa? Bine, că e Și încă una aici care e dată mai în stânga. un pic de tot ce ai, e perfect acolo. A, din dreapta, da. Da? Eu m-am blocat și am început să caut și Iulica și cu dănul, n-am mai pierdut nimic. Asta a făcut proba, a fost în regulă. Șurubul de aici, ăsta mare, se strânge direct în bloc. Prin capacul ăsta. Îl traversează. Da, mă, e șurub de la capac, gen. Ține și pompa, dar e și șurub de capac. Ăla ține tot motorul să nu se destrame. Uite-o cum s-a așezat la pic. S-a folosit silicon intensiv la mașina asta. Șuruburile? Da, nu-mi place. De ce? Că n-ai ieșit cu topox. Uite. Ia uite. Auzi că aici agață. Și aici. Da? Nu e bine. Îl chemăm pe Bogdan? Vezi, asta e doar pătată. Da. Aici deja ai zgârieturi pe care le simți la unghii. Aici la fel. Aici, uite, iar la fel. Nu știu cât de bine se vede, dar... Au câteva mici zgârieturi. Din păcate. Se plece cu tachet cu tot, bă, n-am văzut. Ia uite.
Are marcaj acolo. Uite, vină din partea cealaltă. Da, e în regulă. Ok, asta e țiplă. Aici e bine. Asta e ca lumea. Pe partea asta e super. Și ăsta e mai frumos. Aici am spline dungile. Și e aici în regulă. Sau mai așa zic. Bă. Era etansată nebuna. Vezi el cum arată, cum se pare. Bă, nu mi se pare bine. Nu știu și nevoia asta pe aici. Mamă, ce pământ are în astea să mă bate tata. Are și conduire. Mai are, da. Fără semne, fără Nu alea. are zgârieturile astea pe partea asta. Câteva așa, mă. Ok. Ok. Da, uite la fix. Stătii un pic? Oh, nu, că stătea singur, Alin. Nu cu toată aia, mă. Aha. Ia. Ia uite. Am și eu de schimbat e PCV-ul. Unde e PCV-ul? Uite-l unde e băgat. Bum! Care este rolul acestui capac atunci? Deci asta Doar să facă conexiunea între ăsta și ăsta fără să fie un furtun la mijloc. care garnitura aici, ok. Aha. Exact ce am zis. Cu zgârieturile. Că nu sunt frumoase? Da. Asta e ok. Asta e la jumate. Vezi asta? Îl vezi? Da. Că deja e bronz? Ia vezi acolo. Bă, asta arată mai bine, n-are bronz. Bă, pe segment stăm bine. Alin! Ia, că ăla la taur? Da, nici era de ungere, nu sunt de... Ia uite. E bronz și ăsta. Tot bronz, nu? Da. Asta cred că arată cel mai bine din toți. Și ăla bun. La fel. Ia uite. Bronz? Tot. Da, Astea gata, sunt- deget. Astea sunt ultime. Nu. De-aia zic că Mai roșu. o față, eu zic că îi trece. Are ceva uzură, nu sunt strălucite. Are. Până la urmă, nu e un motor nou, dar nu e problematic. Ce se vede aici? Ce greu e ăsta, bă? Nu agață deloc la mână. Nu se simte ca și cum ar fi un grad să agațe sau să fie așa. Foarte posibil să iasă din curățare. La băieți, unde trimitem trebuie- clasa, trimitem și blocul șarbon. Deci le trimitem și zic ei acolo. Sper să se poată face. În rest, cuzineții oricum o să ne trebuiască absolut tot, șuruburi la fel, dar am scăpat cu blocul. Nu are ceva zgârieturi el pe cămăși, dar sunt mici, gen de uzură din cauza timpului și atât.
așezat acolo. Hai, șuroabe. Dus. Parfum. Motorul e gata. Și dacă sunteți la fel de curioși cum suntem și noi de forma finală a mașinii, puteți să ne urmăriți și pe noi, și pe cei de la Superbet, pe toate rețelele sociale și ne vedem într-unul dintre episoadele următoare cu mașina gata, în versiune finală. Mamă, se termină și proiectul ăsta, ce tare! Și că toți suntem la capitolul Mercedes pe benzină, am vrea să ne scrieți jos în comentarii ce motor ați recomanda voi de la Mercedes pe benzină și de ce. Și ne vedem în episodul următor. Pa, pa! Salutare și bine ați venit la Coasta de Est, dar mai exact, băga mea și... Este, băi, aici în prima. Salutare și bine ați venit la Coasta de Est, mai exact la un nou episod din miniserie, un picuț. Cum se face revizia la un Mercedes? După ce termini de desfăcut tot, așa îl tragi un pic în colțul mesei și dai drumul la bușon. Ai acces la bușon. Neapărat cu ce dai cutia jos. Păi n-ai loc, păi nu. nu poți. Păi nu, E frică uleiului. Atârnă cutia și scade Păi uite, pe masă. mai la un moment dat e greu, știi, să-l manevrezi și așa și uite, acum gen eu îl mai manevrez un pic, mai curgi un pic, știi? Să-l scot tot. Are greutate și scade după masă dacă lași cutia. Da. Și culoasa la fel.